Bucuria copiilor de a merge la școală dispare repede și asta pentru că sistemul de învățământ pune o presiune prea mare pe elevi. În clasele 0-4, volumul de muncă al învățăceilor este mult prea mare, spun specialiștii. Profesor dr. Ion Duvac, prezent în emisiunea Cafeaua de 10, difuzată la Columna TV, a vorbit despre acest subiect chiar de Ziua Educației. După părerea mea, este o gravă eroare legislativă și de construct, de paradigmă educațională, ca elevii până în clasele a 4-a, 0-4, să aibă teme de casă sau să meargă cu ghiozdanul la școală. Mi se pare inutil să ai 7 kg în ghiozdan, să-l cari, să ai troller, știți, s-au inventat trollerele pentru copii. În București stau lângă un liceu și înnebunesc când îi văd pe aia mici cu trollerul mai mare decât ei, chinuindu-se să meargă spre școală. După aceea îi văd cum se chinuiesc părinții să-și facă temele. Nu! Școala trebuie să se ocupe de educație. Aș elimina 70% din materie, pentru că este inutilă. Aș introduce conceptul de dezvoltare personală și de a vorbi în public. Să adaptăm, pentru că școlarul care intră acum clasa 0 va fi în piața muncii peste 15 ani. Temele copiilor reprezintă și prima grijă a părinților și asta pentru că fiecare își dorește ca elevul să atingă performanțe cât mai mari. Astfel, nu mai există timp de calitate petrecut în familie. Până la 10 ani, principala activitate a unui copil este activitatea ludică. Copilul ăsta trebuie să se joace, să fie creativ, să are lumea lui cu zmeie, cu Batman, De ce îngrădim lucrul acesta? Până în clasa 4 trebuie să formăm motivația pentru a învăța. Păi dacă îi dau teme și mănânc toată ziua cu teme, mama în loc să-l se bucure, să-l plimbe în parc, să se joace împreună, să râdă împreună, îl chine și îl ceartă că nu s-a făcut tema. Ajunge copilul să urască și școala, ajunge copilul să intre în conflict și cu mama și nu înțelege. Îmi spune un puști: măi Ion, cred că mama asta mea iubește mai mult școala decât mă iubește pe mine. Vreau să vă spun că îmi jucau ochii în lacrimi. Copilul nu înțelegea de ce mama nu-l acceptă așa cum este. Toți părinții vor copii de nota 10. Nici n-aș da note până la clasa 4. Deci, pentru că dacă sunt unicat. Poate-s foarte bun la desen, poate-s foarte bun la muzică, poate-s foarte bun la sport. Nu e obligatoriu să... Știți, văd părinți care chinuiesc copiii. Fac meditații cu ei de nebunesc. Dar nu sunt inutile. Sunt inutile. Vreau să vă spun că sunt adeptul modelul educațional de școlile nordice. Școala trebuie să... A uitat cel mai important lucru. Să educe. Păi dacă educi prin forță, îi dai teme, copilul vrea să se joace, nu vrea teme. Presiunea școlară generează conflicte între părinți și copii, iar cei din urmă merg la școală din obligație, lipsind motivația pentru învățare. Dacă nu schimbăm radical paradigmele de învățare, care trebuie să fie construite pentru nevoile de peste 20 de ani din piața muncii, creăm niște copii cu mari handicap social. Ne place să ne lăudăm, avem olimpici. Păi, dar nimeni nu spune că acei olimpici sunt pregătiți special, au mii de ore de pregătire în spate pe zonele lor de interes. Da, generația mare nu e făcută din olimpici. Ori presiunea aceasta, că vorbeam, generează conflicte între copil și părinte, mama simte nevoia să fie solidară cu doamna învățătoare, nu cu copilul, un mecanism pe care nu-l pot înțelege. Și atunci copilul este însingurat. Plânge singur, are coșmaruri, urăște școala sau dimpotrivă. Și obțin cel mai nedorit efect. Abandonul școlar sau mai dur, ceea ce în psihologia de business numim prezenteism. Se duce la școală, dar nu e acolo. Se duce de nevoie, de așa de silă și e un mediocru garantat. Pentru că am distrus din față cel mai frumos lucru pe care puteam să-l facem vreodată. Motivația pentru învățare, dragostea de a învăța, de a cunoaște.
Specialiștii spun că elevii nu au nevoie să învețe și acasă ceea ce fac la școală, cel puțin nu în clasele primare.